Deci TVR1 de la Coștila. Și merg mai departe. Și încă o dată un TVR1. Deci TVR1 de la Coștila, TVR1 de unde mai e asta? De unde mai e? Păi Coștila ești tu pe cât e? Habar n-am. Știu că e TVR1 Coștila. Că ăsta e terestru. După TVR1 Coștila trebuie să fie Bulgarii. În loc de Bulgari văd chiar TVR1. Adică cum? Stai așa. O 7 s-ar putea să fie ăștia. Canal 7. Habar n-am. Băi, oricum e după Coștila. Deci ăsta este, pot să spun, un post nou iarăși la propagare.